Bă, nu știu pe unde au intrat. Cred că pe aici trebuie să fie. Așa un pic. Pe aici ați intrat, mă. Oleu. Cum au putut să ajungă ei acolo sus la flori? Salutați, bine la un nou vlog! Prinde ușoareci cele care ies în casa noastră. Pa, pa! Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog! Eu sunt Paul Mate și aici sunt cu soția mea, cu Sara. Mergem și imediat și luăm copiii de la școală. Avem o problemă foarte, foarte mare astăzi și vreau să o rezolv. Avem șoareci, iubita. Eu sper că e o greșeală. Păi avem și ceva dovezi. Nu știu dacă avem șoareci, dar avem ceva dovezi. Mă, cârtițe n-avem. Vreau să vă spun că am găsit săpat într-un ghiveci în dining, enorm, uite așa, scormonit și gaură în pământ. Deci nu avea cum să intre acolo nici o pasăre, nici o cârtiță, nici o nimic. Este la 3 metri înălțime. Cum poate să intre? Nu știu. Este groaznic numai ideea să știi că ai șoricei, Da, șoareci. șoricei, da. Deja doar că știu că-s mai mici, o duc altfel. M-am înarmat, am luat, le-am mâncărică cu o travă, le-am luat și lipici, am luat și niște spumă. Asta nu îi împiedică, dar măcar știi să bag acolo, să aibă mai mult de săpat până să intre în casă, că după aia o să pun și niște gips, niște tencuială, ceva ca să nu mai intre. Deci peste tot trebuie să găsim. Fiecare milimetru de găurică trebuie să o astupăm astăzi. Pe lângă asta avem de făcut supă, am început să fac o supă cu teiței de casă. Bunica se simte rău. Aseară a venit la noi, foarte fericită, bucuroasă, a venit de la biserică, mi-a povestit că a fost un cuvânt foarte bun, era încântată și toată noaptea am înțeles că a fost la toaletă, că a avut febră, noi nu am știut, numai dimineața când ne-am trezit să facem copii, ne-am dat seama că bunica doarme și ne-am dat seama clar că se simte rău, i-am făcut un ceai, a vomitat, i-am schimbat hainele, drăguț așa de milă mie de ea pentru că se simte prost, că se simte așa neputincioasă și o simt rușinată. Acum e 12 ceasul și ea doarme, niciodată nu se întâmplă asta, în general la ora 6 îi trează, e ca o furnicuță. Aseară când a venit bunica de la biserică, am fost foarte încântat și am vrut să-i dăm o veste foarte faină, o surpriză pentru ea. I-am dat vestea, nu știu dacă să spunem oamenilor sau nu. Nu? Ok. Și mă gândesc că poate are emoții și e foarte încântată de ce i-am spus. Și mă gândesc că poate asta a făcut-o să se strice la burtă, să se îmbolnăvească. Să sperăm că e o coincidență. Nu e bine dar să o afecteze. va fi bine, momentan doarme. E o surpriză faină, nu e ceva negativ care să zici că să-i provoace stres. Clar, e o surpriză faină, dar pentru bătrân orice surpriză provoacă stres în stomac. Cred că ar mai fi o posibilitate să fi intrat de aici de undeva, că uite, văd aici ceva, știi, chestia asta a venit, cum cred că a scărmonit undeva aici. Locul ăla nu a fost izolat, cred că suficient și de acolo cred că vine. Na, cine a făcut chestia asta? Ia uite, cine? Ce șoarece l-a putut să facă asta? Ia uite cum e. Doar un șoarece putea să roadă chestia asta. Toate ca toate, dar cum arată ghiveciul ăla de sus, scormonit, zici că a fost o cârtiță acolo, nu? Ziceți-mi voi cum a putut să ajungă de acolo de jos sau de acolo de sus, aici, în camera asta altă. Poate intra pe acolo, prin partea aia, pe sub acoperiș. Vă arăt imediat cum arată acolo sus, până un alta o să bag eu niște spumă aici, tocmai că nu știu cât de adâncă e gaura și atunci în primă fază o să umplu cu spumă și după aia în partea de sus o să pun tencuială sau ceva gips ca să astup complet, să nu mai poată să roadă, știi? Deci asta e mai mult de suport pentru material. O să vă arăt și sus acolo cum arată partea aia. Până atunci trebuie să umplu aici. Aici normal nu ar trebui să fie nicio problemă, pentru că e doar o parte din zid unde nu ar avea acces. Dar cine știe cum au săpat ei prin casă pe aici? Bun. Lasă asta să se expandeze și să se usuce și mă duc să iau fetele de la școală. Începe vânătoarea de șoareci. Am aici niște teiței de casă care sunt minunați. Asta este supa copiilor pe care să-i așteptăm și pe ei. Și înainte să ne apucăm de treabă, o să mâncăm supița asta sănătoasă și foarte bună. Hai că au venit și fetele și am dat de la școală. Ok, deci aici avem noi în partea asta de sus o plantă. Deci ia uite aici ce săpătură, ia uite. Deci uite cât e. Cât până aici, atât e. De mult, ia uite, pam. Deci pe aici, atât e. Și tot pământul ăsta de aici, la data, la afară, l-a pus aici. Și a intrat fix acolo de desubt. Cine? Să caute pământ.
Ce să cautem, Paul? Păi să se ascundă, cine a făcut chestia aia? Cine poate să facă așa ceva? Șoricelul! Păi asta zic și eu, șoricelul, da. Tu vezi, Melissa? Am văzut ce mare e gaura. Da! Nu știu, mă gândesc. Nu știu, poate de acolo să vină de undeva. Că e a mea asta. Hai să căutăm, Paul. Paul, nu poate să vină oare pe acolo, pe lângă tavan? Prin găurile. Aici este lipit, e izolat, nu prea are cum, nu știu. Adică până la urmă ar putea să vină pe oriunde, dar... Trebuie să căutăm, iubit, toate găurile. Uite și acolo văd o găură. Eu caut șoricel acum. Cum ar fi să iasă un șoricel de fel, Doamne ferește? Iubita, hai să vezi și tu. Poți să îl mângâi șoricelul. Ai auzit ce mă întrebam? Da. Ce a întrebat? Păi că poți să mângâi șoricelul. Sper să nu-l mângâi. Sper să-l găsim și să plece din casa asta. Trebuie să fie doar unul. Hai. Opa, sca! Dacă sare de pe aici. De la o parte să vezi Asta, ce nu? săpătură, da. Asta. Faza e că eu acum am udat acolo și s-a făcut, s-a stupat gaura, dar era o găurică acolo, sub rădăcină. Uite, Păi și a stricat rădăcina plantei? Nu știu. Guys, toate ca toate, dar la planta asta îi merge extraordinar la noi în casă. Cât de mult a crescut în 4 luni. Pentru că are zidul aici, ea se prinde cu rădăcinile astea, știi? Ia uite, ca și acolo, e foarte faină. Se bagă aici, se prinde și... Nu știu cum îi zice, știu că vreți să mă întrebați cum îi zice, ca să vă luați și voi poate. Dar mergeți la magazinele astea mari cu plante și sigur o recunoașteți că e ceva foarte comun. O găsiți 100%. Prima soluție pe care o văd eu să scăpăm de șoricei ăștia ar fi să punem lipiciul ăla de șoareci ca să-i prindem în caz că sunt în casă. A doua, să băgăm o travă aia undeva în afara casei prin colțurile, nu știu, pe sub acoperiș, pe undeva, că pe acolo ar putea să vină. Și după aia să astupăm cu tencuială și cu asta, peste tot pe unde putem. Altceva, nu știu ce aș putea să fac. Hello! Acum sunt eu aici. Abia am venit de la școală, adică acum o oră, cam așa. Hai să vă arăt chestiile cu care o să omorâm șobolanul ăsta. În primul rând avem ăsta, care e 6 lei. Care e 6 lei, dragilor. Ok. Ia uitați ce am adus aici. Ia uitați, Avem o surpriză, avem o surpriză. Trebuie să fiți atenți foarte, foarte bine, că nici nu o să vă treacă prin cap ce este în aceste cutii. Ce-ai făcut, că? Cu ăsta de cuțit. Dar cum ai? Nu de cuțit, Vezi, de de capul cuțit. de capul de cutie. De cutie, te-ai lovit? Hai. Hai să ne uităm un pic ce avem, da? Amza, Da. știi că plecăm undeva? La zăpadă? Și tu o să te dai? Afară la zăpadă. Cine se crede mai deștept să ne lasă un comentariu să ne zică ce anume este în această cutie. Papuci. Ce sunt, papuci? Nu vă zicem ce sunt. Bun, ați lăsat comentariu, ați spus tot la video, ați lăsat comentariu, ați fost corect? Ok, bun, acum o să vă arătăm ce avem în cutie pentru fiecare membru din familia noastră și o să vă și zicem unde o să plecăm peste exact o săptămână. Îți vine să crezi? Și Dar cu tu tine, știi? mă. Știi ce e? Stai, Nu stai, știu stai, ce, că cum acum știi? are o săptămână? Da, exact. De azi într-o săptămână plecăm. Vreau să o tobe, hai! Hop, hop! Și încă o dată! Oh! Bun! Cred că 99% dintre voi, cel puțin, nu știți că acestea sunt niște snow skates. Adică un fel de ice skate combinat cu snow. Haideți să vă și zic ce sunt acestea. Este o combinație între patine și schiuri. Guys, eu nu știam de așa ceva, dar Când am... mi-au zis prima dată mama și tata, deci am fost șocat, eram, există așa ceva? Încă sunt sceptică despre asta, adică uitați ce mic e schiul. Cum ai cum să ai viteză și să te distrezi în asta? Nu știu, dar eu vreau să dau o încercare și să vă zic review-ul meu sincer, deci... Peste o săptămână. Se numesc Thompson Snow Skate, da? Thompson. E un sport nou, cred că pentru cei mai mulți dintre noi, dar uite că anul ăsta se super lansează, vine așa într-o super mega forță. Noi o să mergem în Norvegia ca să avem acolo experiența autentică de Thompson plus Norvegia. O să testăm pentru voi aceste patine de zăpadă, să le numim. Thompson ne promite satisfacție din prima zi. Știi ce înseamnă asta? Adică dacă pe schiuri te puneai și învățai peste 2 zile ca să cobori și să te dai puțin, dacă pe snowboard
te puneai să înveți și învățai peste 2 Am luni. încercat să învăț. Guys, am Da? crezut că știu la început, dar... Pe snow skates de la Thompson ar trebui să ai satisfacție din prima zi, adică după o oră sau 2 să zicem te dai, chiar dacă nu ai experiență absolut deloc. Voi o să vedeți noi cum ne dăm după ce o să ne le punem în picioare pentru prima dată, pentru că o să le luăm cu noi și le ducem în Norvegia. Hai să vedem și ceilalți dintre noi ce Deci, fel astea de... sunt ale mele. Ia să le văd. Ce mărime sunt? Ia! Wow, cât de faine sunt. Chiar sunt faine. Și ai pun pe pârtie. Ce? Ia! Ce fain sunt! Da, lentila foarte bună. Hai să-i punem aici să... Melissa. Deci avem fiecare câte o pereche. Bun, noi o să mergem în Norvegia. Stai că era să uit. Guys, dacă vreți și voi să câștigați un sejur și să testați snow skate-ul de la Thompson, mergeți pe Instagram la mine, pentru că am făcut acolo un giveaway. Mergeți, vă înscrieți, mai sunt câteva zile ca să puteți participa la concurs și aveți șansa să le testați și voi și primiți și cazare, masă gratis, chestii. Eu zic că merită doar pentru o chestie să dați un follow și un comment. în primul rând să foarte testați faină. sportul ăsta care eu personal abia aștept să-l testez. Stați un pic, uitați ce am primit. Este să alunecăm și mai tare un spray. Nu e Uite, spray. ba da. Este E ceară. wax, e ceară. Amza, rămâi cu nu bunii am acasă sau vii și tu? Fii cu noi! O să îl luăm și pe Amza cu noi, chiar dacă el este foarte mic, o să vedem cum se va descurca. Thompson are în plan să scoată un model și pentru copii, adică copii gen Amza, cu picior foarte mic. Foarte bine, tăi, uite-le! No, exact, deja Amza exersează. Ce ți-ai pus? Ceară pe șosete ca să alunești mai tare? Iubita, astea sunt ale tale, sunt roșii. Wow. Asta e modelul tău roșu. Sunt 3 modele. Sunt prețuri diferite pentru că performanța este diferită. Deci ăsta este modelul cel mai performant. Thompson a ales să-mi dea mie modelul ăsta pentru că eu sunt cumva tata. Sincer îmi plac legăturile foarte, foarte mult. Înăuntru buretele ăsta e foarte mișto. Deci Da, asta e o aici tălpice. au așa foarte moale. Știi ce îmi place iară foarte mult? Că ăsta este așa în spate. Adică poți să mergi și cu spatele, știi? Poți să mergi și cu fața. Și ale mele sunt superbe. Ce mi se pare foarte, foarte tare este că nu mai car schiuri. Deloc. Ți-ai pus astea în picioare, sunt super comode. Ce zici? Wow. Încă o chestie, avem și un cod de reducere, Mateș10. O să vă las linkul în descriere dacă vreți și voi să achiziționați un astfel de echipament, astfel de snow skates. Aveți 10% reducere. Nu puteți să obțineți reducerea asta în nicio altă parte decât folosind codul ăsta. Nu vă gândiți că o să le găsiți voi la undeva pe un site sau pe OLX cu o mega reducere, nu știu ce. Doar de pe site-ul Thompson o să le puteți cumpăra. Sunt un pinguin fain. Ești un pinguin fain, da. Amza are o idee. Ui, mă dau pe ăla. Mamă, iubite, și văd. Abia aștept. Te și văd pe tine. Dar stai un pic, eu, mama, Amza și poate și Amza, noi știm pe schiuri, dar tata nu știe deloc, așa că o să vedem. Schiuri. Tu știi În cât timp snowboard doar. o să învețe. Deci eu am mers pe schi doar când eram mic, undeva aici la mine pe deal. În rest, când am mers în Poiană prima dată, am mers cu tine când eram adolescent să învăț pe snow. Încă mai avem șoarece în casă și n-am rezolvat problema și noi stăm aici. Ne-am și ne bucurăm. entuziasmat prea tare. Thompson, mulțumim foarte mult de invitația în Norvegia. Cu siguranță o să profităm la maxim de ea pentru că ne este dor foarte tare de zăpadă. Hai să lăsăm bucuriile astea, să trecem înapoi la viața reală și să căutăm Șoricelul. Hai. Sper. Șoricelul, maximum. da, nu șoricei. Trebuie să pun lipiciul ăsta undeva aici, mă gândesc să-l pun, pentru că aici ar fi o zonă de trafic. Nu aș vrea să omoră, știi? Șoricelul, dar n-avem ce face. Șoricelul o să vină lipa pe aici și o să se lipească de lipiciul ăsta și o să rămână lipit de asta. Din păcate, cam asta e singura soluție. Ce faci, Amza? Ce faci, puiule? Curat? Bravo ție! Acum i-am pregătit lui bunica o cadă plină cu apă, i-am pus sare, iubi, înăuntru și am convins-o să stea în cadă, că ea vrea repede doar să facă duș și, eu consider că e foarte important atunci când te simți rău, să intri în cadă, Da. cu sare și efectiv să stai puțin acolo. Știți cum e cu chestia asta?
o să astup gaura acolo. Știu, o să ziceți, bă, dar e degeaba, pentru că șoricelul papă tot. E degeaba, dar n-am altă soluție, nu știu cum să bag acolo în spate, la grindă, să bag material, gips și asta doar în partea aia de jos acolo pot. Habar n-am cum. Și o să sper că o să-și facă efect, nu știu, sau că când o să dea de chestia asta o să zică, a, oare pe aici? Nu, pe aici trebuia să merg. Da, cred că am greșit drumul și să nu mai vină. Mulțumesc, mami. Deja ești mult mai bine. Da, păi dacă eu m-am putut ridica și putea să fac baie, dar înainte când mă sculam, îmi venea să vomit și nu puteam. Și mă amețea tare. Am văzut. Spitalizare la domiciliu. Am mai avut probleme cu șoarecii de câteva ori, dar înainte să renovăm casa, pentru că era casa veche, mai erau tot felul de crăpături și chestii, mi veneau prin spate pe la rigips, tot în perioada asta de toamnă, că acum e sezonul șoarecilor, că încep să se termine proviziile de afară și încep să-și caute provizii în casele oamenilor și în șuri și așa mai departe. Ideea e să fie o soluție permanentă, nu provizorie. Permanent nu mai e la modă, acum îi placă! I-a făcut lui bunica pâine prăjită și după câteva ore de bolit în pat s-a ridicat, se simte mai bine și ne bucurăm. Bunica, cum te mai simți? Cum ar fi? Bine. Dar ce te-a făcut să te simți așa rău? Are legătură cu vestia de aseară pe care ți-am Nu dat-o? se poate, te răscolește, știi, se poate, nu ne spune 100%, nu știu. A fost o veste bună. Te da peste cap pur și simplu. Chestiile astea nu le simți dar În subconștient. Bunic, dar oare nu ai mâncat ceva aseară care nu ți-a fost bun? e ceea ce mâncam de obicei, știi, și nu mi-a fost rău până aseară. Mama, nu, Se diavolul i-a pus... Boala. Da, Da, boala. mami. Nu mâncarea. Dar noi ne-am rugat pentru bunica și te s-a făcut bine, vezi? Da, l-am văzut, era pe canapea, se ruga singur. El? Hamza, da. Așa nu-mi place să te văd bolnavă. Dacă eu vreau. Îți mulțumesc că te-ai uitat până la final. Nu știu dacă am rezolvat problema șoarecilor. Poate m-a ajutat și voi cu niște sfaturi cum aș putea să prind șoarecii în locurile astea micuțe, unde nu ai, știi, adică până la urmă prin toată casa poate să fie un loc ușor mic pe unde o să intră. Dar o să-l găsim, nu rămânem cu incertitudinea asta. Cel puțin am pus niște lipici să vedem ce o să se întâmple în zilele următoare.